Shawarma din salam. N-ai făcut-o bine. Hai să te arăt ce trebuie să faci. Salut, eu sunt eu, iar astăzi te voi învăța cum să prostești din nou foamea cu o rețetă idiotă găsită pe internet. Hai să vedem ce va ieși. Primul lucru, avem nevoie de un salam. Îl belim de coajă, curățăm carnea după el. Asta nu o să-mi placă. Punem puțin ulei la încins. După care punem salamul. Îl prăjim bine. După ce am prăjit bine carnea, o scoatem frumos pe o farfurie. Iar tot aici, în uleiul acesta, vom prăji o pâine din aceasta cu usturoi. Și pâinea noastră este gata. Niște cartofi prăjiți. Carnea sau salamul. Pe lângă vom pune puțină ceapă roșie, puțină salată, câteva roșii, 2-3 castraveți și, ca să vă treacă de greață, puțină lămâie.